ce faceți? Suntem la un nou video alături de Ștefania Oliboli Canal. Bună! Abonați-vă și la ea și la Vă pup pe mine. toți. Deci acum o să citim comentarii de hate. Și nu numai de hate, toate. Da, cine mi-a scris urât? Cam așa. O să citim de pe telefonul ei. O plac cercei mei? Avem aproape aceleași telefoane. Da. Bun, la... Primul video, da. acesta cu bomboane. Stați. Da. Are 3 like-uri și 6 dislike-uri. 106 vizionări. Așa. Ok, 106, da. Dacă vreți să vă uitați. Aici o să citim toate comentariile. Și alea frumoase și alea urâte. Să se vadă și Ștefi. Scuzați. Nu contează. Ok, mi-a scris Roxana Georgiana. Bun, deci o să citim pe rând comentariile. Da. Super bomboane. Acum Ioana Dinu. Hai, citește tu să-l citesc eu pe alea mai... Ioana Dinu. Iac. Ioana Dinu, tu ești iac. Bine, în fine. Șterge comentariul acesta dacă vrei, dar dacă îmi dai inimă la acest comentariu, eu mă abonez pentru tot restul vieții. Adică mie nu mi se pare corect să scrie... Ioana Dinu, tot spune. Da, să-ți scrie cineva un comentariu de hate și după să te roage să-i dai inimă. Da, și mi-a scris mai multe comentarii de hate, dar totuși am dat inimă, totuși mai câștig un abonat, poate. Acum, la următorul video, stați să-i pun pauză. Ok, ca să nu vă încurc. Olibolia. Ok, Da. tari mișcări. Ioana Dinu. Nicole Corina. De care Gabi? Nu, care Gabi? Nu înțeleg ce ai zis, Ioana. A vrut să zică cum se scrie, într-un fel, că tu ai scris nu știu care Gabi vorbești și a vrut să zică că nu știu care Gabi, nu care Gabi și da. Ok. Mădălin Gheorghe, mai fă postări, Gabi. Și Corina a răspuns că nu știe de ce Gabi vorbește. Da. Roxana Georgiana. Super tare, o să încerc. Da, mulțumesc, Roxana. Irina Voica. Ce mai mișcări. Și niște emoji-uri. Da, nu se vede. Într-un fel neinteresante. Cam așa. Deci... Mereu alunecă, nu e pe ceva stabil. Irina Voica. Pentru hater. Ce mai comentariu? Marusa Tel. Deci, cred că Marusa Telefon. E o colegă frumos. Da, și ea se roagă de... Să-i dau inimioară la comentariu. Nu-i dau. Nu. Acum o să mă uit la povesti de groază 1. La comentarii. De la Ștefi, de la Oliboli. Super. Și de la Marusa Tel. Frumos. Numai atâta știe să scrie. Acum o să... Wow, 3 minute încă. De la OMG, Squishy Cake. Citim acum. Ioana Dinu. Ce prostie. Nicole Corina, așa. Și Denisa Bucur. Ne arăți cum mănânci chec. Ce prostie. De ce am mai văzut asta? Eu i-am scris acum în urmă cu 11 minute și 9 minute și... Ok, vă citesc că eu nu jur de obicei, dar acum chiar m-a enervat. I-am spus, Denisa Bucur, ești o proastă și o tâmpită, pleacă de aici, pleacă de aici, vacă proastă, vacă, proastă. Și eu chiar nu jur pe bune, dar acum fata asta chiar m-a enervat. Denisa, dacă vezi asta, mă enervez. Și chiar îmi vine să-ți mai zic ceva. I-am mai scris încă 2 comentarii. Denisa Bucur, te dracu. Da, scuze. Denisa Bucur, tu-și ceapa, mătii. Da, pentru că chiar m-a enervat fata asta. Acum, nu vă puneți la ce-am primit. Ok. La ce-am primit. Primisem niște Nivea. Oh my god, m-am pus la mea, nu pot deloc. În fine, am să țin eu. Ține-o tu.
Ștefi 1567 vlogs este tot ea. Da. Stați. Măcar ai canal să îi critici pe alții. Nu te supăra pe mine, nu am nimic cu tine, eu mi-am spus părere. Eu i-am scris. Lui Ioana Dinu. Da, pentru că ea e haterul meu. Ioana, n-am nimic cu tine, decât poți să faci hate și în altă parte, nu trebuie neapărat Hai strici prietenii, adică ești prietenă cu ea și după o înjuri. Da, acum, de ce am spus, mai am încă un canal, dar spun de ce a scris Ștefi așa și o să vă spun ce i-am scris și eu. Zău fate, Ioana Dinu, zău fate, se scrie frate. Ce e asta? Îmi e milă de ce a ajuns YouTube-ul. Mi-e milă de ce a ajuns tu. Ioana Dinu, eu îi zic acum, ți-e ciudă pe mine. N-ai nici canal. Adică ai canal, dar nu postezi videoclipuri. Deci de asta ți-e ciudă. Și ei nu-i se zice Ioana, dar toată lumea îi zice Valentina. De ei îi place Ioana, dar nimeni nu-i spune. Vă place unicornul lui Ștefi? Da. Și cam atât cu video azi. Sper că v-a plăcut. Pa, să vă abonați și la mine și la ea și like-uri multe. Popici!